Orașele inteligente, viitorul României. Stimați invitați, doamnelor și domnilor, ne apropiem de sfârșitul acestei întâlniri de lucru, acestei dezbateri despre ceea ce a reușit un oraș mic să realizeze în ultimii 4 ani. Nu vreau să spun că nu s-a putut mai mult, dar este un moment de mândrie să fiu alături de dumneavoastră și să vedem că lucrurile au început să se miște. Vedem proiecte care acoperă întreaga raza orașului Avrig, prezentat de domnul Stănescu de la Electrica. Vedem proiecte care modernizează iluminatul public. Putem atinge deja acest tip de tehnologie. Cu siguranță drumul încă este lung, dar cine a pornit să meargă pe un drum și a găsit parteneri și oameni pregătiți să meargă un drum nou și să inovăm împreună, vom putea merge mai departe. Am mare încredere, în primul rând, în echipa care mă susține în tot ceea ce înseamnă programul Avrig, Orașul Verde. Mă refer la colegii mei din instituție, mă refer la partenerii noștri pentru care, încă o dată, le mulțumesc că sunt alături de noi astăzi, domnul președinte Mihai Mieiță, domnul director general Wilhelm Kappel și echipa dânsului. Mulțumesc, doamne director Maria Șinca, profesorilor, inginerilor din Asociația Inginerilor Filiala Avrig. Mulțumesc domnului director Doru Teodorescu și echipei dânsului, care mereu îl vedem în acțiune, știm că muncește pentru un viitor verde, pentru un viitor sustenabil. Am încredere în dumneavoastră, vă doresc o dupămasă frumoasă și să ne revedem cu bine aici la Avrig, în orașul verde. În continuare, vă invităm la un prânz și la discuții mai neformale, discuții care să arate sau să dea următoarele idei, următoarele proiecte. O zi frumoasă și să ne vedem cu bine. Multă sănătate!